Dragii mei, astăzi sunt în curare și alături de mine, dar din păcate nu filmează acum. Să filmăm cu PUBG puțin mai încolo și... Salut! Nu uitați să dați like și subscribe și vreau să vă spun că sper că o să audă foarte bine, că nu știu, am uitat să fac un vlog, am fost atât de prost încă n-am făcut vlogul, când i-am dat comanda și a venit comanda, i-am făcut o surpriză de noi căști cu microfon, așa că sper să se audă mai bine. Și ia să vedem. Avea un telefon cu cel mai prost microfon, acum are microfonul foarte bun. Dacă vreți să mă căutați, Horea the Dog mă cheamă. Împreunat, totul și litere mari. Vedeți acum. O să facă și turnee, poate. Nu se știe. Da. Turnee făcute de el, că nu poate face așa. Da. Și hai să-i dăm drumul. Ce ziceți? Primul e cu noroc? Sau nu e? Să vedem. O să-mi dau tot posibil să câștig. Cum am spus, puțin mai încolo o să fac un match, ăsta, un videoclip, scuzați-mă, cu Brawl și alături de Whisper, așa, adică rare, și o să fac și unul cu PUBG împreună alături de el. Să scrieți dacă vreți să ne jucăm sau... nu știu, să mă adăugați. Dar trebuie să mă aveți la adică trebuie să dați subscribe. Să mai un pic. Gata. O dai pe asta. Și eu nu am prea mult la PES. Mamă, sunt buni ăștia. Sunt buni. Noi ne ducem aici. Eu mereu când mă joc PUBG, mă duc pe tactică, pe case care nu prea vin, doar boți, maxim. Pentru că dacă mă duc acolo, îmi iau bătaie și pierd din rang și nu prea vreau. Eu aș vrea să fac. Am Platinum 2. Scrieți în comentarii voi cât aveți. Sau dacă măcar aveți PUBG. Și dacă îl știți pe TDR-ul. Adică, băi, dar eu sunt prost. Ce întrebare e asta? Dacă vă jucați PUBG, cum să nu știți pe TDR-ul? Zic. Aterizăm cu fața la apă. Am să un pic să se facă casele. Trebuie să mă bag în ele. Da, în fine, îmi băgați în seamă ce s-a întâmplat acolo. Ia că am muziu. Nu iau shotgun. Să vedem. Famas, mamă, început bun. Început cu Famas și cu Uzi. Chiar e. E bun. Scrieți în comentarii ce armă vă place cel mai mult. Mie îmi place AKM. Dar din nou la update îmi place arma aia nouă. Nu știu cum se numește. Adică nu-mi vine acum cum se numea, dar chiar îmi place rău. Mult rău de tot. De tort. Și aș vrea să o găsesc. Ia să vedem aici.
Ah. Și să ne băgăm în casa asta. Bă, dar niciun bot. Oh, unul măcar. Măcar. Un bot. Eu, în momentul de față, mă joc de pe telefon. Scrieți, dacă vreți. Scrieți de pe ce mobil vă jucați sau de pe ce. Poate vă jucați de pe calculator sau... Nu știu. Dacă vreți, nu vă oblig. Uite, despre arma asta vorbeam. AC-32. Îmi place mult rău de tot. O să iau în loc de Uzi. Și o să dau drumul la lanțul ăsta, că am nevoie. Nu ocupă spațiu în inventar. Și îmi place și ținta asta, că nu ai niciun scop. Să mergem sus. Scrieți-mi dacă este... Adică dacă să-mi cumpăr degetare de pe telereu.ro sau nu se merită sau nu știu. Sau să-mi iau altceva. Scrieți în comentarii, pentru că nu știu ce să-mi iau de bani. Sau pentru ce să strâng. Nu-mi place că nu găsi pe nimeni. Nu sunt pro player, dacă vreți să întrebați, chiar deloc. Și sincer vorbesc, nu fac mișto. E o tragere. Asta e bot. Da, unde e? Oare unde e? Nu-l băgăm în seamă. Ne vedem de treabă. Eram la casa asta să o lutam. Am first kit. Și pe Notion. Pe Notion. Ia în partea aia. Acum așa, când la ei. Că-s boți. Aia, uite. Știi ce? Dau cu famosul. Plecat. What? Ma. No. Ăla cred că era hacker. Dar tu am shot cu ăsta, cu AKM, n-avea cum. Doar un glonț. Nici cap dacă îmi dădea, nu. Era hacker ăla. Uite că AVM-ul nu e ăla. Nu arată așa. Să mai jucăm meciul acesta, după care încheiem și noi videoul. Am un anunț important pentru voi. Important. M-am încurcat că sunt nervos aici cu joc Brawl. Dați subscribe dacă vreți să-și facă cont special cu numele ăsta de TikTok în care pune
chestii faine din clipuri, momente tari. Știți? De exemplu, pe PUBG, cum omoară pe cineva dintr-un shot, Sau lucruri din chestii de astea. Momente foarte faine din clipurile lui de pe YouTube. Scrieți în comentarii. Dacă ați vrea să se întâmple așa ceva. Are și Instagram, dacă vreți să-i dați să-i dați un follow pe Instagram. Am și eu cont de Instagram. Mă cheamă Horia Cenazeanu pentru că m-am conectat direct cu Facebook-ul. Știți că pe Instagram mereu se pune numele real, adică nu se pune problema. Deci așa mă cheamă. Dar aș prefera să mi se spună Horia Dadac. Dacă vreți să nu oblig pe nimeni. Ia că vor să vorbească ăștia. Să le dau mut. Că poate îi jură ăștia. Și poate sunt și români. România, trezește-te, România. Mai frate, lasă-mă să mă culc, România. Nu vă întrebați de ce am skin de fată, pentru că am foarte multe skin-uri. Și nu prea am skin-uri de băiat. Da, și le folosește pe cele de fată. Da. La fel cum face și el. Aha. Nu contează. Mai dus în eroare. Te-am indus în eroare. Wow. Nu ajunge, poate ajungem. Mă, cum se vede că nu se vocalizează încă casele cum se văd. Gata. Ce să fac eu cu pistolul ăsta? Sau fă pistol? Femeia astea, că o să am nevoie. Poate. Îl știți pe Titanul? Mă jucat cu el. Oricum. Nu e prea bun pentru că nu se joacă de mult. Și am început și eu să mă uit pe ele. E fain. E tare. La TDR mă uit cel mai mult. Îmi place rău. E și amuzant și un foarte bun jucător de PUBG, dar din păcate nu o să mai posteze o vreme pentru că se duce la nu știu ce turneu, nu știu ce. Da, fără glumțe să că ne trebuie aparent. Pac. Ia uite. Sper să mă... Asta e bot. Cum s-a auzit capul. Ia că-i dau capuri. E nebun. Îi dau așa. Că așa merită. Nu cred că avea așa ceva. Bă, ce armă avea fraierul, mă? E, bună. Ia uite-l și pe Vericu. Acolo. Pe fază. E altul. Ce mă speriași, bă. Bă, da, fraier ești. Nu dau finish. Că oricum moare. Și mai am și unul. Sau lasă că îi dau. Îi dau rapid cu... Să vedem ce aveți și ăsta. Așa. Să-mi dau un bandaj rapid. Așa. Dar unde fugi ăla? Că îmi scăpă că veni ăla. Scăpă, mă. Trebuia ăla să tragă. Ia.
Trebuie să... Ia să vedem. Eu nu văd nimic. Hai, nubilor, veniți. Am zis nubilor și a făcut pisica mea, Bela, miau. Crede că e noob sau ce. Ciumena coage, dormi. Ia, se 12k. Pac. Eu mă duceam în perete, eu deștept dacă e. Eu deștept tot. Ia să vedem. Ia, sunt pe aici. Eu sincer nu cred că o să câștig. Pentru că sunt foarte buni unii. Dar dacă vei apăsa butonul de like și subscribe, poate pot să câștig. Știu că nu vrei să dai. Dar hai, nu te costă nimic. Stați! Că am uitat să vă zic ceva. Eu am uitat să vă spun ceva. Andrei, te văd că n-ai dat subscribe. Da, acum subscribe și like. Și tu, Rareș, da acum subscribe și like. Ca să câștige David, nu. Dai subscribe acum. Așa, bravo că ați dat toți. Poate câștig acum. Vreau să trag un glonț ca să am goanțe la fel. Trebuie să două. Iau bagheul ăsta. Ia. Trag aia, zici că se iubesc. Când se aude. Mai după dealul ăla, cred că. Ia că iau bagheul și mă duc peste ei. Hai. Ce se aude? Da. Hai, ce rău este? Eu nu văd pe nimeni. Pași. Hai, uite. Unde fuge ăla, mă? Hai, uite. M-am panicat puțin. Sincer. M-am panicat. Știam că mor aici. Că mă moară. Nu mănâncă. Șobolan. La propriu șobolan. Chiar era șobolan. O să-mi iau baghiul și o să plec. Doar 3 kill-uri până acum. Slab cu boții ăștia și cu... Slab pe playeri și pe boți. Ia. De unde trebuie să se împarte asta, nu?
corect. Deci, păi, de acolo pleca. Ia uite. Mamă, bă! Știam că se întâmple asta. Mamă, bă, băieți, ce mi-a dat-o. Mamă, m-a rupt pe cocoașă. M-a rupt. Băieți și fete, cam atât a fost episodul pentru aceste 21 de minute și o să revenim cu încă două, un Brawl și un PUBG cu Rareș. Whisper IT, îl găsiți Whisper pe Rareș și cam atât a fost videoclipul ăla, am spus din nou, dar how?